Salutare, bine v-am regăsit la acest videoclip. Sunt nou pe YouTube. Astăzi nu o să fac de genul de mașini gratis sau căutăm țepari, decât vom povesti ce am eu de gând să fac în viitor dacă va merge acest canal. Hai să începem. 1. Vreau ca să, nu știu, că vă placă vouă ce fac eu, că nu contează dacă îmi place, mi contează că vă place vouă. Pentru că nu eu îmi dau like, așa că, am intrat pe single player ca să scuzați-mă și să postez și eu, că îmi place YouTube mult și îmi place să filmez despre car parking. Am și cont de TikTok, o să vi las în descriere. Deci, adică pe TikTok nu filmez de mult, filmez doar cu mașini. Așa. Din câte am înțeles de la Royal, decât la videoclipurile lui, o să se închide gen Game Guardian, tot felul. Eu nu folosesc dintre astea, dacă cumpăr, așa. Și, astea să fie următoarele noastre videoclipuri sau, nu știu, abar n-am, o să mai postăm diferite domenii, diferite chestii și, poate când eu o să facem și un live pe YouTube direct în car parking sau ne vom întâlni cu youtuberi, cine știe, încerc să vorbesc și cu Royal, poate chiar va merge, ar fi blană. Da, fraților, deci efectiv eu am stat de 4 cadre, am stat să iau un videoclip că mă suna mama și melodia mea mi-am pus Miami Beach și să vedeți cum sună, bă, și într-una și cred că de 4 ori am stat să filmez degeaba, că așa. Și să mai vă explic despre mine, am 12 ani, clasa 5, adică 6 acum. Și m-am decis și să fac YouTube, nu numai din cauza că îmi place mie YouTube, doar că și virusul ăsta care stau în izolare și n-am ce face, dacă după 15 mai voi ieși afară și postez un pic mai rar, cam da. Deci, dacă este, nu știu, dacă nu vă place, n-am nicio treabă, dați dislike că vreți că nu mă supăr, deci, YouTuberul meu preferat este Alex Montre și cu Teo Zaciu, deci sunt cei mai tari youtuberi din părerea mea respectivă. Așa, prin canalul meu am încercat să fac și ceva, dar doar că, n-a ieșit nimica, așa. În următorul videoclip o să dăm mașini bune, dacă vom strânge o anumită sumă de like-uri, sper, așa, nu știu, vom pune o anumită sumă, vedem noi, o să pun în titlu, o să fie un pic mai lung decât ce o să fac eu, așa, pentru că acum descriu și pe un video, și cum am zis, următoarele videoclipurile mele o să fie după țepari, sau vom face fapte bune, cum îmi place mie de obicei, dar dacă vreți să dăm țeapă noi la alții, scrieți în n-am nicio treabă, așa, la un moment dat o să vă arăt toate mașinile mele și o să facem carnet, fraților, carnet, ok? La o anumită sumă, hai spunem 500 de abonați, fac carnetul, îmi dau toate mașinile, n-am problemă, doar că dar după ce primiți mașinile, vă rog frumos să plecați de pe acea mapă, pentru că mai am și să dau și la alți oameni și, dacă v-ați gândit, eu am toate mașinile de pe joc, dar nu toate scrom, bug-uri sau chestii, am decât o mașină cu bug, de viteză, în următorul videoclip, adică a venit peste 2 zile, sau mâine, chiar să facem, să fac asta, e logică să mai ieșim să am văzut asta în înțelegare, adică așa de 2 luni și mi-aș plăti să găsesc și pe multe cam ieșit și el, nu este bani, dar nu se stau acum, și sper să ajungem destul de sus. Da, băi, fraților, am avut o problemă, iar a venit să rămâne și am stricat cadrul care îl fac acum și era ceva gen, nu știu, fraților, eu să încerc să le editez,
acum am dat pe mod drift, ce mor pe reclame. Am așa și... Da, nu știu să mai zic așa, pot mai să-mi 12 ani. M-am inspirat de la Teo Zaceu și cu Alex Montrescu, Ionuț Dima, dar mai mult de la Teo, așa. Dacă vreți să facem mai multe videoclipuri, nu neapărat doar car parking, voi intra cu voi pe mapă separat, adică ne vom întâlni cu, nu știu, abonați și, mamă, ce mor frate, că mi-am pus la fix la schimbător. Așa, și da, nu sunt un bun pilot de drifturi, n-am mașini cu smoke și nu înțeleg de ce. Deci am un casa de pe papel, am și am și Porsche-le ăla nou, se numește Porsche-le, mă. Stați un pic, Porsche Panamera, l-am tot casa de pe papel, așa, și n-am nicio mașină cu TikTok, cu chestii, da, fraților, și dacă, nu știu, eu vreau să caut ca să vă dau vouă mașini foarte rare, gratis, eu încerc cât pot, dar nu sunt prea bun la să fac plus de mașini, pentru că majoritatea vrea numai schimburi ca să dea țeapă, altceva nu știu, n-au învățat acasă la ei. Mai că s-a ce le-au zis fratele meu. Ieșiți pe car parking și dați fratele meu țeapă la oameni, că unii dracu abia, fratele meu, scuzați că vorbesc așa, dar unii abia reușesc dracu să-și ia niște mașini, știi ce zic? Adică am avut un prieten, i-am dat eu un Ferrari Chrome 2000 HP și să credeți, mă, a doua zi a dat unul țeapă, fratele meu, eram cu el pe mapă și a dat țeapă. Că el nu dă primul și îți dai primul sau pa. Ăsta cred că nu știu, s-a emoționat prietenul meu și i-a dat mașina primul, frate. Și bă, ești nebun la cap, cum să-i dai mașina primul? Ce să credeți, mă? Nebunul după ce și-a luat-o a ieșit, știi cum? Și că e glonț, fratele meu. Și da, eu de atunci mai dau primul, să ieșiți pe frate pe San Andreas, diferite mașini, gambăluri, pitbull-uri, tot felul. Swimsand, tot felul. Așa, am avut chiar și Viorel și s-a dus și Viorelul. Și da, sper să vă placă ce v-am povestit acum. Dacă dă Dumnezeu să ajungem mari și cu voi, sper să vă placă, fraților. Eu oricum vă susțin. Ce părere aveți? Da. Deci, videoclipurile mele vor fi numai despre car parking, dar ceva nu. Sau, dacă vreți, scrieți în comentarii, dacă vreți să filmăm și altceva. De exemplu, am PUBG Mobile, scuzați-mă, sunt subiect într-una și nu înțeleg de ce. Așa, am PUBG Mobile, Call of Duty, Brawl Stars, am destul de multe jocuri pe acest telefon. Da, deci nu uitați, fraților, să dați butonul ăla de like și am uitat să mai vezi ceva. Eu nu o să dau conturi, din păcate, pentru că după ce îmi fac eu contul, așa mi s-a întâmplat cu un cont legendar de-al meu, că era premium, fratele meu, adică blană, avea toate mașinile Chrome și 2000 HP, adică, na? Și să mă conectez și fratele meu cu Gmail-ul meu. Așa. Și să vedeți, frate, mi-a parola incorrectă și e-mail-ul incorrect. Mamă, deci m-a luat nervii. Da, și am început alt de atunci nu fac asta. Dacă alt youtuber, de exemplu Royal, mai ia de la alți băieți care fac Game Guardian și fac conturi sau au ei conturi și mai își bag, am dat energie, am înțeles, așa, și dacă au conturi, asta e partea a doua, eu nu o să fac, băi, fraților, mora, hai să schimbăm de pe mod drift, da, mă, deci, da. Da, sper să vă placă ce m-am povestit până acum. Dacă e, hai să ajungem cât de sus. Nu uitați și la TikTok, nu știu, nu cred că știu cum să pun TikTok-ul meu, adică link-ul cu TikTok-urile mele, adică cu mașini, contul meu de TikTok, așa. Nu știu, cred că să vă zic numele acum. Numele meu pe TikTok este Antonio Ionescu 0, legat cu amic, cu I mare.
Așa, am o poză cu Garfield care bea dintr-o ceașcă cu cafea, am înțeles eu. N-am multe numere, am 6.000 și ceva pe acolo. Am 718 urmăritori. Și sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați butonul de like. Și poate unii dintre voi nu știți, fraților, dacă vă pierdeți mașinile, cum să le salvați înapoi și uitați, deci mâine la ora, nu știu, hai să dăm un exemplu. Mâine, nu exemplu, că e prea urât. Pe nu știu, mâine, da băieți, iar mi s-a stricat cadru ca de obicei și o să încerc să filmez în altă parte. Așa, asta e Audi care voi da unui abonat, pentru că eu am avut și Superman, s-a dus și Superman, nu am uitat să zic, am luat țeapă fix de la un boss, așa chema, cu litere mari galbene. Și da, eu o să încep, frate, să fac tutorialuri, nu știu, la cromuri, adică să încerc să vă fac niște mașini, adică să vă arăt cum să faceți cromuri, eu nu știu încă, o să încerc să exersez, așa, nu știu, dacă va fi ceva să vorbesc cu Real să mă ajute în niște chestii, dacă vrea, adică la început fac așa ca prost, nu știu de ce, așa e să intrăm și în interior, așa, deci, nu știu, nu o să... Deci videoclipurile mele mai mult de 5 minute nu o să dureze. Deci avem și chestii. Deci hai să vă arăt o chestie care îmi place mie la acest joc. Deci nu arată sigla de la Audi. Oricum nici nu arăta. Da, hai că zici că e bulită. Așa, da, înăuntru arată sigla de la Audi și nebun la cap, puteți. Ce arată sigla, fraților. Da, am o BMW. Deci am multe mașini care vreau să vi le dau vouă. Deci cum am toate mașinile, dacă vă place, stai fraților că am zis de atâtea ori, dar mi se strică cadru și pana mea, acum eu stau și mamă, cum derapează mașina asta. Nu știu, o să vă pun eu HP-uri la ea pentru că da, m-am uitat fraților la niște videoclipuri, nu știu, mamă fraților, deci mor frate, fraților, eu zic Doamne, ce dracu. Așa, deci eu zic într-una, cam atât a fost cu acest videoclip, dar eu nici nu-l termin. Adică mai vorbesc ca prost, dar e nice, very good, cum se zice în engleză. Așa, succes, succes, nu știu, Da, hai să vă, asta, deci, fraților. Gata și vreau să mai zic ceva, dar nu știu, nu cred că vreau să spun asta. O să vă zic ceva, dar să nu vă... Așa, știu că o să vă de râs, dar aveți grijă, fraților, când se dă cineva fată și de fapt vă cere o mașină cu buc de viteză și voi, și după nu o să mai aveți mașină cu buc de viteză, pentru că, ce să vezi, luați apă de la un băiat. Azi de când nu toate fetele se joacă, adică am dat și eu de unele fete, adică, nu știu. Și vreau să zic ce jocuri mă joc eu mai mult. Am stand-off, care mă joc blană, așa, și mai mult vreau să filmez, fraților, pe cum arată. Hai să mergem la service și după închis videoclipul. Da, băi, fraților, vă mergeți după țepari, pentru că vreau să vadă lumea cum puteți vă lua țeapă foarte ușor. Adică, deci am văzut la unul Rareș Cosmin, câte mi-am amintesc la numele lui, frate, avea un crom identic al meu, dacă era albastru cu, ce mai era, verde sau albastru, crom cu albastru, abar n-am care între ele, așa. Și ce să vedeți, frate, deci era un Simpson, BMW sau Mercedes, BMW era, și a dat țeapă, băi, fraților, băi, a dat țeapă, ăsta-s nebun la cap. Eu eram, deci a zis ăla că îl filmează pe YouTube și îl întreabă ăla, zice să intre în privat și zice, am înțeles, așa și, îi zice că ia în privat, așa, și ăla îi zice, îți pot să spun întrebări și el zice, zi, și zici, dar tu ce faci cu acest videoclip de pe YouTube? Și îi zice ăla, păi îl postezi pe YouTube, ce să fac? Da, mor pe adurile astea cu videoclipuri și mor, fraților. Hai să mai ne plimbăm un pic așa.
O să mai editez, să pun niște melodii pe fundal. Da, mamă, nu mai am nici benzină, am înțeles, să băgăm bani direct. Da, adică numele meu pe car parking este Antonio IT. Dacă vreți, o să vă dau și mâine ID-ul meu, doar să-l scrieți pe un caiet sau puteți, nu știu, să-l scrieți pe mână cum făceam eu înainte, când eram disperat cu conturile. Hai că filmăm 20 de minute, să facem așa, să fim nice. Așa, eu îmi scriam înainte cu pixul pe mână și abia mi se lua și când introduc e-mail-ul sau parolele de-astea, nu o să așa. Norocul meu care este că, na, nu mai am cont, e viața. Așa, eu încerc să mă conectez și eu ca prost. Opa, am bulit aici. Și da, nu știu, o să încerc să fac ceva ca să vă placă. M-am păducat de bine. Cred că au permis fratele meu când a zburat pot și atunci atunci cred că le. Așa, eu încerc, fraților, că na, am văzut și pe TikTok un prieten meu de YouTube. Da, și na. Da, băieții mei, mi s-a stricat iară cadrul. Da, atât noroc să am. Iar, băi, fraților, v-am zis să încerc să filmez într-un loc, că voi ieși afară în curte și voi încerca, fraților, să filmez acolo, măcar acolo e mai liniște. Am, fraților, de ce chestie nasoală cu COVID, sunt prost să moară Veta. Da. Na, nu știu ce să mai zic, sper că... Na, eu nu fac asta pentru like-uri sau pentru bani, eu fac asta ca să îmi iau o piatră de pe inimă, adică mie chiar îmi place, m-am jurat că la 13 ani o să mă... 13, nu 12, mă, 13, da. Și dacă chiar vă mirați, fraților, de ce este în clasa 5-a, sunt pentru că atât de aștept am fost, de mama a dat cu un an în urmă la școală, de înainte, na, și partea nasoaletă, cât este... Da, asta e povestea, deci, na, adică eu la 7 ani m-am luat la școală și trebuia la 6 ani, adică am un prieten care e a 7-a și are 14, nu, ăla e mai mare cu un an decât mi-are 14, clasa 7-a. Eu dacă, fraților, dacă nu eram cu o dată în urmă, un an în urmă, în urmă la școală, era așa, 7, dar ce să vedeți, nice, acum asta 6 din păcate, adică am trecut a 6 din a 5-a, na, școala la care învăț și sper să nu mai fac nici școală în viața mea, școala gimnazială numărul 156, sper să nu mai fac. Mamă, fraților, cum derapează! Da, eu mă deschid, fraților, să mă deschid în fața voastră, poate vă place. Și na, să vorbesc mai mult despre viața mea. Și da, nu știu, fraților, deci dimineața sau când e încălzit telefonul meu, acum e căldușor, așa, am un lag infernal, fraților, un lag infernal. Și acum uitați că n-am lag, adică am un pic, văd. Da, mă, fraților, mamă. Deci, mamă, zici că am venit din război, fraților mei, frații, cu mașina asta. Ia uitați. Băi, bobiță, ce-i asta? Mamă. Da, deci eu am stat 19 minute numai să vă povestesc despre viața mea și cam ce fac eu. Păi, na. Mamă, uitați și lag am avut acolo. Vedeți? Deci, na. Bă, și nu înțeleg că telefonul meu este un telefon destul de bun, adică, na, nu e cel mai bun de pe lume, dar, na. Eu nu filmez de pe iPhone, mi-aș dori un iPhone 11 Pro Max, dar eu nu am cu iPhone, mai mult îmi place cu alul ăsta, mamă, nice, ia uite cum arată, zici că a plecat turbina, da, eu am noi pe Mat 10 Lite 2019, da, anul trecut a fost telefonul ăsta făcut, puteți să-l găsiți și pe Mag, cred că 13 sau 14 pe acolo, da,
Da, am 64 de GB pe el, am zis că filmez 20, dar mai am 10 secunde și n-am. Cam atât a fost, nu uitați să dați butonul ăla cu like dacă v-a plăcut acest videoclip și vom căuta în următorul videoclip, v-am nimerim după țepari, așa, ID-ul meu o să vi-l pun imediat, uitați-l aici, Antonio IT, ID-ul 19788670, așa, cum v-am zis. Deci astea sunt, că vi le dau mâine, dar o să aștept. Da, și cam atât a fost, nu uitați butonul de like. Chiar după atâtea opriri îmi pare rău, what, am căzut prin apă, aproape, prin pod. Nice, mamă, așa. Și cam atât a fost, nu uitați butonul ăla de like și share, subscribe dacă vă place, să pun o muzică, nu cred că să pun pe fundal, că nu mai se aude ce vorbesc eu. Asta e partea mare, frate. Băi, fraților, o singură întrebare și după vă las. Scrieți-mi cum vă descurcați voi, fraților, ăștia mai mari, adică cum sunt și eu, așa, care sunt așa acum, și cum vă descurcați voi. Mamă, cât de bine conduc. Cum vă descurcați voi, fraților, cu școala online? Nu prea mă descurc, fraților, mă trezesc la 9. Dar, frate, dacă nu dorm până la 3, adică la 3 noapte eu nu dorm, eu dorm de, Doamne, iartă-mă, până la 2 noapte. La 2 după amiază, adică da. Deci într-o zi eram rupt de somn. Mai văd că poveste, hai că n-am să-mi filmez chiar dacă vorbesc cam mult. Și că sunt, mamă, poate mașina asta. Așa. M-am trezit la 12 într-o zi și profesorul meu de istorie. Eu înainte, de ce să vă zic ceva, deci înainte nu eram cu școala acum. Adică nu cu învățat, mă refer că nu știam că e școala online, că eu eram ceva gen, eu am venit acasă, dar cât teme? Și când am auzit, fraților, că facem și ore online, aia mai fost ceva, și-ți bastul ăla cu mormântul ăla, știți, când dansează ăia. Cam așa eram eu, fraților. Da, mă. Da, și nu uitați să dați butonul ăla de like dacă v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Antonio și ne vedem în videoclipul următor. Pa, guys! Toate țoalele